Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascaperi. Astăzi vă voi demonstra metoda de creștere a mosului pe burete, tehnica de legare a mosului pe burete, de care am menționat într-un videoclip anterior. După cum vedeți, acvariul din spate are o lumină cu o tentă ușor mov. Am dimat culorile albe și culoarea verde pentru a favoriza creșterea plantelor. Plantele folosesc mai mult culoarea roșu și culoarea albastru. Verdele și albul sunt mai mult pentru naturalețe, pentru aquascaping, pentru a arăta frumos. Dar momentan este suficient roșu și albastru. Avem aici tot ce este nevoie pentru a lipi mosul pe bureți. După cum vedeți, sunt 3 care deja i-am lucrat pentru a nu face un videoclip foarte lung și plictisitor. Am o cantitate de mos care nu este pregătită, dar cantitatea asta este suficientă pentru câți bureți am aici. Este deja tăiată. Folosesc bureți de la Prefiltre JBL. Pe acesta l-am tăiat cu foarfeca în două. A fost în maniera asta. Nu e nevoie să fie foarte groși. Și bureți de la Prefiltre Oaze, pe care am tăiat în maniera asta în două. Am măsurat înainte golurile din acvariu în care voi aplica bureții cu mos, așa că au forma corectă bureții. Începem și lucrăm. Se pune o cantitate destul de zdravănă de mos, mai mult pe partea superioară, dar se poate pune și pe laterale. Buretele va fi mascat în spatele pietrelor, așa că nu ne facem griji că se va vedea, oricum este o culoare destul de camuflată. Important este să fixăm bine mosul pe burete, să nu se desprindă, iar în timp, prin ochiurile aței, va crește frumos în sus, sau dacă este un Christmas moss, un whipping moss, va crește în direcția în care în mod normal acel moss crește. Christmas în lateral, whipping puțin în jos. Nu are importanță, se dă în toate direcțiile cu ață și la final ne întoarcem din locul în care am plecat. Tăiem mai lung ca să putem face un nod. Facem un nod pe partea de jos care nu este vizibilă și avem buretele pregătit pentru a fi plantat în acvariu. Poate am lăsat puțin scurtă ața. Bun, 3-4 noduri sunt suficiente, după care vom tăia excesul de ață. Este ață din aceea de care v-am spus că se folosește la pescuit, foarte rezistentă, nu putrezește, dar se poate folosi și ață simplă de cusut, ce avem prin casă, nylon de pescuit. Mulți dintre acvariști sunt și pescari, așa că precis că aveți prin casă. Pe buretele oase, pe jumătatea de cilindru de burete oase, vom pune pe partea convexă. În felul acesta avem și o ușoară pantă a mosului. Putem să punem în zone în care dorim acest efect de pantă. În mod normal nu aș pune așa de mult mos, aș pune cantitate mult mai mică, dar am plantat și în acvariu, am lipit pe pietre, am pregătit toți acești bureți. Nu prea mai am ce să fac cu mosul, o să donez cantitatea care îmi rămâne, să se bucure și alți acvariști. Dar dacă tot este mult, voi pune mult de la bun început, va crește mult mai repede. Nu strângem foarte tare pe burete pentru ca să nu se deformeze. Dacă îl strângem foarte tare, buretele își pierde forma. Dar nici nu e bine să lăsăm larg ca să nu se desprindă de pe burete.
mosul și să ajungă în acvariu. Am menționat că dacă ajunge în acvariu trebuie cules. Mosul are tendința să se prindă de orice, de nisip, de pietricele, de roci, de printre plante și creează un aspect foarte urât când crește în locuri în care nu ne dorim. Acvariul din spate este și foarte inaccesibil pentru mentenanță, este foarte greu de înlăturat mosul în exces. Vă mulțumesc pentru răbdare, dacă v-a plăcut puteți da un like la video. Rămâneți până la capăt, urmează poziționarea bureților în acvariu. Introducem bucățile de burete care sunt pregătite. Le introducem în spatele pietrelor. Odată lipit pe ele mosul, nu mai au chiar diametrul care îl aveau anterior. Văd că nu se mai potrivesc chiar așa de bine, dar e ok. Le înghesuim ca să nu aibă joc, să nu miște din poziție, iar mosul care va pluti îl recuperăm, bineînțeles. Putem folosi o pensă, putem pur și simplu să le introducem așa cu mâinile după preferințe, deci nu. Este bine să fie la nivel cu mosul din față. Acesta concav îl putem pune aici, în această zonă. Mai avem două bucăți, le punem acolo în spate și am rezolvat o suprafață foarte mare plantată cu mos. Mosul se va dezvolta în sus, iar buretele oferă o suprafață pe care să crească. Fiind poros, se mai prind bacterii, deci avem numai avantaje ale acestei metode. Odată ce va crește, vom rearanja pozițiile în așa fel încât să creăm o pantă ascendentă frumos cu mosul. Mai reglăm și din tundere, dar pentru moment este bine. Am umplut toate zonele care ne-am propus. Poate voi mai veni aici cu puțin cu încă un burete, dar nu este obligatoriu. Oricum aici vom folosi rotala green, deci este destul loc. Vă mulțumesc, vă invit să-mi dați un like dacă v-a plăcut acest video și vă mai aștept pe canalul meu.